Dacă luăm etimologia cuvântului filozofie, am întrebat, Dane, ce înseamnă filozofie? Și mi-a spus, iubirea de înțelepciune. Atunci eu mi-am dat seama că de fapt eu sunt filozof, nu acei filozofi care de fapt ei sunt cititori de filozofie. Într-adevăr s-au născut deștepți, citesc filozofie și sunt teoreticieni de filozofie. Eu sunt practician de filozofie pentru că m-am născut filozof, m-a născut mama mea să iubesc înțelepciunea. Domnul Dan Pavel îmi spune ce scrie în carte, dar ceea ce scrie în carte era deja în creierul și în inima mea.